să le jucăm! Fashion Famous 24 de ore în culoarea mov. Așa că hai să vedem dacă o să găsim chestii mov de îmbrăcat și da. Se pare că nu găsim cam nimic de îmbrăcat mov. Dar mai căutăm. Se pare că nu. Dar am găsit chestia asta. Și chestia asta. Ok, cred că o iau pe asta. Acum ne ducem să ne luăm un păr. Nu știu ce păr să-mi iau, dar... De ce mă pinge fata aia, dar în fine. Cred că mi-l iau pe ăsta. Sau nu, că am găsit altul. Știu altul. Uitați-l pe ăsta! Așa, perfect. Chiar sunt curioasă dacă o să fiu măcar pe un loc. Ok, arăt foarte tare. Trebuie acum să ne luăm o față, bov. Nu cred că găsim ceva foarte tare, da? Oh, uitați că am găsit. Ok. Mergem. Ne ducem normal să ne luăm aripi. Pentru că nu putem să stăm fără aripi. Aripi mov nu prea găsim, dar astea au un pic mov, așa că le luăm pe astea. Uitați cum arată foarte ciudat. Nu vrea că o să fiu pe un loc, dar în fine. Las așa. Ok. Aoleu, nu mai avem mult. Trebuie să ne luăm ceva pentru cap. Ia chestia asta. Ok, arată foarte interesant. Arăt cam ciudat, dar lasă așa, e ok. Ok, cred că totuși îmi schimb fața. Iau pe asta, da, acum arată mai drăguț. Ok, mai mergem la haine, poate mai găsim ceva. Mai bine poate îmi luăm o roche, dar deja... Ia uitați-o pe asta. Da, cred că rămânem în asta, pentru că e mov și e și drăguță. Da. Așa. Continuăm excursia noastră în mov. Uitați, drăguț, arăt! Dar nu mai avem timp. Ok, deci vreau să scrieți asta în comentarii. Eu sunt 24 de ore în mov și vreau să îmi scrieți în comentarii și pe like, cum mă cheamă pe YouTube, mă cheamă la fel și pe like. Tot mai aculea. Intrați și vedeți videoclipul și scrieți acolo în comentarii, să faceți prieteni și da. Ok. Vreau cât avem acolo să fim și aici, chiar mai mulți, de 10 ori mai mult. Vreau să avem destul de mulți abonați. Și like-uri multe. Deci vreau la acest videoclip maxim 10 like-uri să strângem. Și dacă nu strângem, promit că vin cu ceva bombă. Asta să mă apăsesc ceva pe like-uri cu dereglații.
Și aici nu știu ce o să mă postez, dar vă promit eu că o să fie foarte interesant. Oh, arată bine, arată bine. Așa că o să fim prieteni și pe YouTube, dar și acolo. Nu știu cum. Ok. Super îmi place cum s-a făcut, sincer. Da. Lica 128. Hai să vedem Lica. E ok. Nu zic că îmi place foarte tare, dar e ok. Am dat. Sper că vă plac așa gen de videoclipuri cu Roblox, Maya 204534, eu. Am trecut și eu, cred că am fost ultima. Acum hai să vedem. Am 16 voturi. Dacă v-a plăcut acest videoclip, dați like. Pa! Și îmi scrieți în comentarii. Pa!